Salutare, prieteni! Bine ați venit la cabana Piatra Singuratică. Știți la cât am vizitat la locul ăsta? Plană de urs au agățat aici. Rămâi alături de mine până la final să vezi cum ajungi aici, ce-ți oferă acest loc, cât de frumos este și să-mi spui la final dacă s-a meritat. La venirea dimineții ne scăldăm chipul în razele soarelui și ne asigurăm că avem toate cele necesare în ghiozdan, tragem draperia pe noi și ne luăm încălțămintea favorită pentru munte, închidem prăvălia, coborâm jos rapid spre mașină, aruncăm rapid ghiozdanul și îi dăm drumul spre noua aventură. Piatra Singuratică. Uite, acolo mergem astăzi. Suntem aproape. Am ajuns la Bălan și trebuie să găsesc parcarea de lângă biserică. Hei, salut! Iată, ne-a ajuns și la Bălan. Aveți posibilitatea să vă parcați mașina aici, în zona asta, lângă cimitir sau în spatele bisericii Nepomuchi. Cred că am pronunțat corect. Doar că aceasta este cu plată. Traseul durează în jur de 2 ore, 2 ore jumătate, cu tot cu pauze, în funcție de cum se mișcă fiecare. Există 2 posibilități să ajungeți la cabana Piatra Singuratică, fie pe bandă albastră sau pe triunghi roșu. Eu am ales să plec de pe strada Pârâul Fierarilor, pe bandă albastră, fiind catalogat ceva mai ușor decât triunghiul roșu și mai preferabil de către drumeți. În weekend, traseul este destul de frecventat de către turiști, deci este un plus pentru cei care aveți fobie sau vă este teamă de urși. Mai multă lume egal mai multă siguranță. Asta dacă îți plac mai aglomerațiile. Dificultatea traseului este ușor spre mediu. Nu sunt zone expuse sau periculoase, însă urcarea până la cabană este constantă și dacă nu ai un minim de condiție fizică, cu siguranță ți se va părea mult mai dificil în amonte. De data asta mi-am luat o pălărioară că nu se mai poate. Te arde foarte tare soarele. Și e atât de cald că nu se simte nicio briză de aer. În sfârșit puțină umbră. Ce mă bucur să te revăd, dragă pădure. Cât de dor mi-a fost de tine. Uitați ce răcoare e, câtă umbră. De la Bălan până aici m-am copt în soare, nu e pic de umbră. Uite acum. Mană cerească. Nu vine să cred. Băi, capul meu. Câta comoară am găsit. Uite cât de mare sunt. Da. Și fii atent, că lumea trece fix pe acolo. Probabil pe cine își amintește Chip și Dale, așa îmi place mie să mănânc fructe de pădure. Un fol și eu. În februarie 2020, o furtună puternică cu rafale de peste 120 de km la oră a distrus pădurile din zona Bălan, afectând grav traseele turistice și lăsând versanți întregi fără vegetație. Din fericire, astăzi, traseul de pe Valea Fierarilor este din nou accesibil și vă puteți bucura de frumusețea acestor locuri. Și apoi
se mai miră de ce dau nas în nas cu ursul. De aia, că în loc să te bucuri de natură, să asculți ce te înconjoară, să fii atent la împrejurimile tale, muzicuța. Macarena, pamaramba. Nu o să înțeleg. Și tot ăștia sunt cei care se plâng pe rețelele sociale că ne-a atacat ursul, că nu l-am văzut. Păi unde dracu să-l auzi sau să-l vezi dacă tu ești atent doar la muzică? Muzica aia minunată care se cântă în boxa aia. Nu pot să... Mai avem atât. Foarte puțin. Și ajungem și noi la cabana Piatra Singuratică. Finally, în sfârșit, Piatra Singuratică. E cineva acolo. Nu să crezi. E plin de lume. Foarte, foarte multă lume. Hai să vedem ce are și înăuntru. Ok. Vârf. Ce priveliște frumos. Avem acolo hășmașul mic. Foarte, foarte frumos. În spatele nostru este Piatra Singuratică. Iar acolo este hășmașul mare. Vârful la hășmașul mare. Hai să vedem și noi. Celebra privește asupra cabanei Piatra Singuratică și Piatra Singuratică. Am tot văzut priveliștea asta și poze din acest punct și acum când ajung aici e chiar magic, e chiar uimitoare. Cât de superb este! Uite cât de superb e cabana Singuratică și Piatra Singuratică. Wow! Uite și pe acolo se urcă spre Piatra Singuratică. Ia uite pe cei de acolo. Și probabil trebuie să o colești prin spate să ajungi în vârf. Ia uite ce de lume acolo. Cât de frumos este. Știți la cât am visat la locul ăsta? Și cât timp am așteptat.
deși astăzi trebuia să fiu într-un alt loc, pe un alt munte, aici am vrut să ajung. Și am făcut-o. Dar asta mi încântă inima foarte tare. O să încerc să ajung și acolo. Și apoi pe vârful Hășmașul Mare. Vă recomand tuturor. Este o experiență absolut uimitoare. Traseul nu este unul dificil, ba chiar este unul foarte ușor până la cabană. De aici până pe vârful Hășmașul voi vedea și vă voi spune după. Fundul Efimiu pe care se juca el, fiindcă aveam nevoie de ceva pe care să tai, să pregătesc mâncarea și zic că este destul de bine, deși îmi trebuie ceva mai mare. Astăzi avem brânză proaspătă de vaci, lebal, nelipsitele roșii și prefeliște asta. Ce vrei mai mult de atât? Eu sunt mulțumit. Sunt curios să văd cum arată cabana în interior. Ia, o plană de urs au agățat aici. Fain. O chitară acolo, un colț. Nu, scuze, nu e de urs, e de porc mistreț. Acum am observat. Super. Să vedem ce și mai sus. Sunt dormitoare, sunt locuri în care poți să dormi. Spațios. Numai că dorm la comun. Și e un pic cam cald acum. Dar, ok. Ok, și aici unde poți să cazezi. Foarte tare. Ce mă vezi, ne? Ce că ai gândit aici? Iar de aici începe nebunia. Haideți să vedem dacă reușim să ajungem în vârf pe piatra singuratică. Deși traseele turistice marcate din masivul Hășmaș sunt în general ușoare, putând fi parcurse fără probleme de către orice turist obișnuit, nu același lucru se poate spune despre escaladarea pietrei singuratice. Însă, în vara anului 2008 a fost echipată cu cabluri de oțel pentru a fi mai ușor accesibilă, dar escaladarea sa impune îndemânare, forță fizică și multă atenție, dar pentru un turist obișnuit. Deci, nu este recomandat celor cu rău de înălțime. Avem de urcat pe șufe. Uite, vedeți? Verificați întotdeauna. Chiar și șufele astea așa de groase. Verificați-le înainte de a atrage să vă urcați. Că, uite, asta e slăbită. Și vă puteți trezi că tot timpul siguranța pe primul loc. E puțin. Urci în rapel și e nevoie să acorzi o atenție sporită
Așa că nu recomand celor care nu au oarecare pregătire pe munte sau măcar ceva experiență și să nu ai rău de înălțime. Că aici vorbim de zonă foarte expusă. Oh. Da, hai să vedem ce imagini ne oferă Piatra Singuratică din vârful său. Și am ajuns! Wow! Ce priveliște, man! Uite ce priveliște spectaculoasă! Acum vedem totul de sus. Cabana Piatra Singuratică acolo. Foișorul acela sau nu știu exact ce este, un locaș de rugăciuni, locașul de rugăciuni acolo. Pe aici am venit noi, până la Balan. Uite ce frumos se vede. Hășmașul mic acolo. Și cât de frumos se vede tot platoul ăsta. Uite ce dealuri, păduri verzi. Iar aici avem un hășmașul mare. Acolo avem făcuțe, pardon. Făcuțe. Ce super! Uite ce am văzut! Masivul Ceahlău! Uite pe ceahlăiță, mă! Uite pe ceahlăiță! Piatra Singuratică are o altitudine de 1608 metri și este unul dintre cele mai spectaculoase puncte din munții Hășmaș, oferind priveliști panoramice asupra depresiunii Ciucului și a crestelor din jur. Dacă ajungi acolo, vei fi răsplătit cu o belvedere copleșitoare asupra munților Ciucaș, Bucegi, Ceahlău și chiar Piatra Craiului în zilele senine. Așa că nu te grăbi să cobori și savurează aceste momente din plin. Ce mici par toți de aici! Cât de grozav este! Este puțin dificil, dar priveliștile merită totul. Merită acest mic sacrificiu. Cât de fain! Cât de mișto se vede de pe Piatra Singuratică. Și cam asta a fost urcarea mea pe Piatra Singuratică. Acum o să încerc să cobor și să pornesc spre Hășmașul Mare. Asta dacă mai am timp. Și am reușit. Tefer și nevătămați înapoi la cabana. Spre vârful Hășmașul Mare. Ok. Punem asta la o parte. Punem la loc. Și ne dăm bice. Dacă sunteți în pană de apă și vi se pare prea scumpă apa de la cabană, coborâți pe spatele cabanei Piatra Singuratică spre Hășmașul Mare și o să vedeți un panou micuț cu roșu în care scrie izvor, nu știu cum, e în maghiară. Și vă duce chiar aici la adăpările pentru vite. Apa e curată și super rece. Vă puteți încărca sticluțele foarte ușor și gratis. Da.
mi s-a părut mie foarte ciudat, începând încă de la Bălan până la cabana Piatra Singuratică. Mă simțeam ca și cum am părăsit România. Se vorbea numai germană, ungurește, total alte limbi. Deci n-am auzit limba română deloc astăzi. În afară că am vorbit eu cu voi. Hai să vedem cum arată priveliștea aici. Iuhu! Iuhu! Băi, ce strașnic! Ce priveliște! Wow, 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 wow! Cât de superb arată zona! Se face târziu, iar astăzi o să abandonez vârful Hășmașul Mare din cauza lipsei de timp. Datorită filmărilor ajung să pierd foarte mult timp, încă e nevoie să mă întorc după cameră, să vin iară și să mă gândesc din ce poziții să mai filmez. Nebunii de ale mele, dar din cauza asta la mine timpul se dublează la un traseu. Deci aproape de fiecare dată la mine timpul se dublează. Dacă am un traseu de 5 ore, la mine se va face undeva la 9-10 ore. De aceea astăzi am decis că, deși nu e foarte departe, vârful îl văd de aici, am decis că o să mă întorc înapoi. Nu mai am foarte mult timp, foarte multă lumină și e nevoie să ajung și acasă. Ce spuneți? Se merită? Eu zic că se merită. E un pic cam lung drumul cu mașina, dar peisajele îți răsplătesc efortul cu vârf și îndesat. La revedere, dragilor! La revedere, Hășmaș Mare! La revedere, dragi munți! Ne revedem data viitoare! Și am revenit la cabana Piatra Singuratică, de unde o să ne și luăm rămas bun, dar nu faceți griji, noi ne vedem într-un nou episod, într-o nouă aventură curând. Vreau să-mi lăsați în comentarii cum vi s-a părut
această aventură, aceste peisaje și nu uitați, cărări cu soare și aveți grijă de voi. No.